Ce vreau să vă arăt sunt doar câteva larve de Agriotes species, vermisârmă, care vreau să se înfructe din aceste boabe de porumb, el neștiind că sunt tratate cu imidacloprid. Și faptul că găsesc cu o frecvență așa de mare, deci sunt doi vermi sârmă, unul după altul, am mai găsit ceva mai în față, încă unul. Unde este? Aici. Mă face să cred că acest câmp ar fi avut probleme grave de viabilitatea plantelor cu așa presiune de vermi sârmă.